Legea lumea, eu să descușeam să facem let's play pe World of Metin. Bun. Haide să plusăm astea. Poate facem plus 9. Îmbunătățirea obiectului reușit. Plus 2. Plus 3. Plus 4. Plus 5. Plus 6. Suntem la plus 7. Au, ești la plus 7. Bun. Haideți să mergem în deșert la pietre. Așa. Aici sparte o piatră, uitați o piatră aici. Mai facem un scroll. Bun. Haideți să vă prezint itemele mele. Am acest rip PGM33 destul de bun. Coif 10 semi, tigru 10 sabie, un cașumate pe grabă plus 3, scutul imun 12 dex, abană 10 semi, colerul un cașumate pe V, plățara de argint 10 pătrundere și papuși plus 9 un cașumate pe V. Avem un SS-ul, niște cărți aici, iteme destul de bune, piete plus 3, da, să băgăm una așa. Haide, așa. Skillbook. Fatal. Na. Luăm. Na. Așa. Astea sunt itemele mele. Aici să vă prezint. Full STR și acum plusez pe vitalitate. Skill-ul M2 aura, M2 iureșu, neva la cal 11, 2 puncte pe transformare. Așa. Am misiunea cu dinții terminată. Ne întoarcem înapoi că nu o să găsim pietre pe aici. Aici am o binecuvântare, un tais și un vârtej, 2 exorcizări, un cocard și facem 3 iuresul, la încă 2 cărți pentru M3. Îmi băgăm să mergem mai repede. Și cam atât cu acest display, o secundă.